Bun, salutați lumea, eu sunt Mario și ne vedem la un episod. Azi vom juca Social Manager 2017. Este un joc care mi-a plăcut mie, a apărut chiar o nouă versiune și sunt foarte fericit să vedem, să vă prezint acest joculeț. Te rog, nu copyright, bine că nu e melodie pe joc, deci stați liniștiți. Da. O să începem cu un nou joc. Ok. Păi, eu m-am gândit să jucăm cu City, deoarece este echipa mea favorită și de asta. Poate o să scrieți, vă rog, în comentarii ce echipe vreți să mai fac. Că pot să joc cu Steaua sau cu alte echipe. Da, pot să joc cu orice echipă. E ok. Pot și la Real Madrid. Așa, suntem acele, nu așa. Avem aici Crystal Palace, puteți să vă alegeți liga aici, fotbal Newcastle, alte sute de mii de ligi din Franța, da, din foarte multe. Puteți să și căutați de acum, adică City. Stați. Nu la City. Stați o secundă. Am costumat de Manchester, Liverpool, uite, City. Premier League, te controlă, nu? Foarte bun. Să controlez. Și zice Manchester a găsit un manager nou. Avem un buget 27 de milioane, aici sunt transferurile, tacticile, tot. Asta. Eu normal aveam setat în română. Uite, deja ofertă, să vedem. Ăsta 89, vă rog. Cât vreți, Toxic pe el? Hai să răspundem, zicem că e un jucător foarte bun. Reject ofertă și îi cer 10 milioane pe el. Așa, e prea puțin. 10 milioane 500, reject. Fer. Dacă ne oferă 10 milioane 50, e al lor. Ia ture. Nici ofertă. Aha, nu aveți voi bani. Pompa la Atletico Madrid, 54 de milioane, da, pe de asta. O să spunem așa că nu știu cine a apărut această ofertă. Avem Manchester City cu Manchester United, primul match din acest episod. Hai să dăm drumul. Sper să câștigăm. Chiar amical, numesc. Aceasta este echipa. O secundă. Mai merge cu lag. Îl avem pe Bravo în poartă, cei patru fundași Stan, Companie, Otamendi, Kolarov, Miloca, Fernandinho, Kevin De Bruyne, Gundogan, Silva, Aguero și Nolito. Și rezervă sunt Cavailo, Zapaleta, Touré, Fernandinho, Navas. Bun, asta pentru la meci. Primul meci. Doamne, sper să câștigăm. Asta. Și uite că l-a băgat pe Ibrahimovic la Manchester United. Poate să fac și cu Manchester United. Și Manchester United este echipa preferată de mine. Mai ales că îmi place echipamentul lor. Singură, Doamne. Așa. Vreau să spun că îmi place Manchester City, iar ce îmi place asta, avatarul, sau cum pot să-i spun eu. Îmi place echipajul lor și echipa. Bun, hai să-i dăm drumul odată. O secundă. Ei au început, văd că ei au fost mică început. Stați o secundă, să dau mai încet la volum. Era tare la maxim.
sau... Da. Așa. Primele am dat pe 3, speed 3%, hai să vedem ocazie mare, Agüero nu reușește să înscrie, de aia apără senzațional. E și Champions League, e tot ce vreți voi aici. Știți că e foarte greu să câștigați, să vedem o centrare, nu, gol! Firar! Italian sau cine mă spune? Cine? Agüero s-a accidentat, nu cred, mă! Bă, pe Sterling în atac apoi. Rezolvăm problema. Hai băieți, hai să revenim că se poate. Sper să mă aud bine. Așa, trebuie să revenim, trebuie să ne rapid băieții. Asta contează. Sterling. Nu cred că ai ratat de acolo. Faceți scăriți, îi șutai direct. Îmi place atitudinea lui Cate cu pintă sfundaș. Kolarov, dă-i, Kolarov, dă-i. Bine, bă, egalarea minutul 75. Ai, boss. Hai cu golul. Să 1-1 rămâne. 1-1 rămâne. E bine, dăm continuu. Așa și aici câștigi. Puncte. Am creat un profil de 1500 total points. Ok. Deci cam așa este jocul. Trebuie să vă faceți contul și puteți juca oricând. Bun. Deci de ce mă încurc fix la final de episod? Bun, deci dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să lăsați un like, pentru mine contează foarte mult, și buton de subscribe și ne vom vedea data viitoare. Ciao, les!